Bună ziua, dragii mei, și la mulți ani sănătoși! Nu schimbați canalul pentru că începe emisiunea Între Oameni. Astăzi vrem să vă facem cunoștință cu inventatorii de la Colegiul Național Petru Rareș din Suceava. Cum arată jocurile viitorului și cum vor fi protejate școlile și spitalele peste doar câțiva ani, aflați imediat. Tot astăzi aflăm ce simboluri se ascund în spatele măștilor de anul nou. Nici bine nu au ajuns la vârsta majoratului că se pot considera inventatori. Vorbim despre 6 elevi de la Colegiul Național Petru Rareș din Suceava, care și-au folosit puterea minții pentru a crea dispozitive menite să ne apere locuințele, spitalele și școlile, să ne distreze, să combată ADHD-ul și, de ce nu, să ne relaxeze. Despre ce este vorba, aflați chiar acum. Pentru început, vă facem cunoștință cu Ionatan Lavric și Pavel Vlad. Cei doi sunt elevi în clasa 12-a la Colegiul Național Petru Rareș din municipiul Suceava. Îi unește pasiunea pentru matematică și informatică. De fapt, asta studiază și la școală. În timpul liber, Pavel și Ionatan se preocupă de siguranța celor din jurul lor. Au inventat un sistem de alarmare în caz de incendii, inundații și pierderi de gaze. Titlul proiectului este securitatea unei clădiri 3D. Când vorbim de securitate, nu vorbim neapărat din punct de vedere al intrării prin efracție, ci putem vorbi de securitate din privința multor factori, de temperatură, de umiditate, de presiune, senzori împotriva focului, al inundațiilor și așa mai departe. Știm cu toții că senzorii de detectare a fumului sau a umidității au fost deja inventați, însă cei doi elevi au dezvoltat un sistem extrem de complex care poate încorpora toți senzorii de detectare a pericolelor și transmite informațiile în timp real. Inventatorii au testat dispozitivul, au montat un senzor de temperatură în școala lor. În momentul de față este un simplu termostat și ne arată în timp real aceste date pe figura geometrică tridimensională a unei clădiri. În acest moment ea este setată pe școală și ne arată parametrul, curent fiind temperatura, a unei anumite încăperi din școala noastră. Și de asemenea, fiind un termostat, se poate controla de la distanță, de oriunde, de pe internet, de pe telefonul mobil și în așa fel avem controlul total al temperaturii în momentul de față, dar după cum a spus și colegul meu, sistemul este foarte ușor de adaptat și se poate atașa orice fel de alt senzor existent, senzor de lumină, senzor de umiditate, senzor de fum, senzor de gaz, senzor de foc deschis și așa mai departe. Și în același fel putem controla o sumedenie de alte facilități ale casei, folosind relee, folosind electromagneți. Ce am dezvoltat noi e un modul destinat unei singure încăperi. Avantajul sistemului e că putem monta astfel de module cu diferiți senzori în fiecare încăpere a unei clădiri mari și putem vizualiza în timp real datele pe clădire. Ne-am concentrat pe școala noastră, fiind o clădire mare, pentru că este mult mai ușor de interpretat datele cu ajutorul realității augmentate și cu ajutorul modelului 3D al clădirii. Dacă vă întrebați cum funcționează sistemul de alarmare, ei bine... Aici avem prototipul modulului ce va fi instalat într-o anumită încăpere sau mai multe încăperi, iar acesta comunică wireless cu modulul mamă, ce de preferat se așează în mijlocul clădirii. Acest modul mamă are rol de server și comunică datele către exterior prin intermediul internetului, în așa fel încât să poată fi vizualizate de oriunde și de a fi controlat mediul interior al clădirii. Adică eu dacă stau acasă pot să verific dacă a crescut temperatura în clădirea respectivă, unde am pus modul. Exact. Și exact în același mod se pot verifica datele și de alți senzori sau eventual comanda niște relee. În momentul de față, după cum am spus, pentru că are rol de termostat, comandă un releu. Uitați, în momentul de față, temperatura din cameră este de 22,56 grade, iar temperatura setată este de 23, grade. În momentul de față, releul este pornit, arătând că în acest moment ar trebui să fie pornită încălzirea. Dar dacă pe interfața web setez ca temperatura din cameră să fie mai mică de 23 de grade, să spunem undeva la 18 grade, veți observa că releul s-a stins
Asta înseamnă că nu mai este necesară pornirea încălzirii din camera respectivă. Datele adunate sunt apoi stocate și interpretate în timp real cu ajutorul imaginilor 3D, dar mai bine să-i lăsăm pe specialiști să explice. Noi am ales să interpretăm datele cu ajutorul realității augmentate, să afișăm pe calculator într-o metodă foarte intuitivă datele, pentru cel puțin în special în cazul clădirilor foarte mari este foarte greu de interpretat datele și după cum am spus, modulul e flexibil și poate achiziționa date de la orice alt tip de senzor. O să vă arăt acum cum citim sau cum interpretăm datele cu ajutorul realității augmentate. Realitatea augmentată practic proiectează pe un marker care este de fapt o imagine recunoscută de calculator sau orice alt dispozitiv portabil, cum ar fi un telefon sau o tabletă. Proiectează o imagine 3D care de fapt nu există în realitate, dar o face în așa fel încât să pară că ar exista în realitate. Și de exemplu, acest marker identifică școala noastră, Colegiul Național pentru Rareș, și după cum puteți vedea aici, senzorul de temperatură este conectat la clasa noastră, unde studiem noi de obicei. Clasa este scoasă în evidență și aici ar apărea diferite date în funcție de ce senzor folosim. Și ar putea apărea o alertă de incendiu sau de inundații sau intrare prin infracții și utilizatorile este mult mai ușor să identifice să vizualizeze datele cu ajutorul realității augmentate. Și ca să înțelegem mai bine, Ok, după cum vă spuneam mai devreme, datele sunt interpretate și suprapuse peste un model 3D al clădirii. În cazul nostru, aceasta este clădirea noastră, Colegiul Național pentru Rareș, și după cum v-am dat exemplu de mai devreme cu incendiul, în cazul unui incendiu și dacă am avea sistemul instalat în școala noastră, noi am putea vedea practic în timp real cum s-ar extinde incendiul în wireframe-ul, care este doar structura simplificată a clădirii, și am vedea cum s-ar colora cu roșu fiecare zonă și dacă am avea persoane neevacuate care ar fi ca niște puncte roșii sau chiar ca niște persoane roșii în clădire. Astfel, forțele de intervenție știu exact unde se intervină și știu zonele care sunt afectate și pot ști dacă trebuie să evacueze o persoană sau dacă pot începe cu stingerea incendiului. Sistemul de protecție dezvoltat de cei doi elevi este extrem de util și comod în cazul locuințelor, însă își dovedește cel mai bine utilitatea în cazul spitalelor și școlilor. Dacă este montat într-un spital, de exemplu, pompierii pot afla de unde a izbucnit focul și dacă sunt victime încă din momentul în care primesc apelul la 112. O aplicabilitate mare a sistemului este în cazul incendiilor pentru clădirile foarte mari. Din studiile pe care le-am făcut, noi am observat că pompierilor le este foarte greu să identifice sursa incendiului într-o clădire foarte mare și dacă folosim profilul 3D al clădirii și avem câte un modul instalat în fiecare încăpere din clădire, putem vizualiza în mod real cum se extinde un incendiu și cu ajutorul senzorilor de prezență umană putem observa dacă sunt victime sau persoane care nu au fost încă evacuate și astfel echipele de intervenție știu exact în ce încăperi să acționeze și să evacueze victimele. Iarăși cu ajutorul realității augmentate și cu modelului 3D al clădirii este mai ușor de identificat zona care a fost afectată, pentru că este foarte greu să interpretăm planul 3D a unei clădiri într-un format 2D și astfel dacă avem modelul 3D al clădirii putem interpreta mult mai ușor datele. Toți știm de tragedia de la spitalul din Giulești. Se pot face studii după ce s-a stins incendiu, se poate vedea exact cauza care a produs incendiu, se poate observa camera din care a pornit incendiu și în funcție de structura clădirii și material din care este construită putem face studii ulterioare și putem vedea și ce alte clădiri ar fi dispuse unor incendii dispuse la astfel de incendii, da? În acest mod putem, spre exemplu, controla temperatura de la o casă de vacanță pe care o avem noi undeva la distanță și nu suntem acolo zi de zi, mergem doar în weekend. În așa fel, folosind acest modul, noi putem, înainte să ne pornim de acasă, setăm temperatura din cameră să fie 23 de grade, iar noi când ajungem acolo, vom găsi în cameră temperatura de 23 de grade. Exact. Invenția celor doi tineri a stârnit deja interesul oamenilor de afaceri.
La Salonul Național de Inventică și Creație am fost contactați de un domn care lucrează la o firmă de antifraudă și investigații și împreună cu firma lui o să demarăm un proiect în care o să adaptăm sistemul nostru în așa fel încât să creăm un sistem care monitorizează răspândirea incendiului în timp real și de asemenea să identificăm posibile victime iarăși în timp real. Vlad și Ionatan vor să plece la studii în străinătate. Eu mi-am propus să-mi continui studiile în Anglia, unde deja am aplicat și merg tot pe domeniul de calculatoare și știință. În Anglia unde anume? În Anglia am plecat la 5 universități, printre ele, dacă pot enumera, Birmingham, Liverpool, Manchester, Sheffield. Și vrei să te axezi pe ce anume? Vreau să mă axez pe partea de cercetare în domeniul informatic. Frumos. Și tu? Eu aș dori pentru început la facultate la Cluj sau la București, cel mai probabil la Cluj, tot pe matematică, informatică sau automatizări și calculatoare, iar ulterior poate voi pleca în străinătate.